Bine? Via de la More. Ascultați-o între Vila Maggiore și celălalt sat. Este un inventator al bateriei moderne a pilei. Ajută să prindă fața mai bine. După ce facem acea poză minunată, cred că o să mergem acolo sus pe munte. Milano este acel oraș Foarte impresionant. Care se pare că a fost nebunat, cred că la 9:30 presul la gară. sau dormim aici. Am prins trenul până la urmă. Eu gold și înaltă, că pe telefon deja stau. Bicicleta! Eu stau foarte confortabil. Nu putem să intrăm, dar am înțeles. Urmă, nu. O, ce să zic. Michelangelo. Pe Galilei. Andrei cu 0% baterie. N-am dormit deloc. Care n-au dormit deloc. La gară, sincer, nu credeam că o să ajungem în timp. Lui Nicolace. Impresionantă catedrală San Lorenzo. Da, normal. Iubirea mea. Nu. Sincer, dar cu pești nu cred. Da, e bun. Așa un mic băiețel. Și într-o zi a zis că ia să mă duc eu să văd India cu barca. Și când așa s-a trezit în America. Scrie și mare. Porto Antico. Experții atribuie acest fenomen legendarilor Carina și Andrei de la To Be On The Road, care, conform documentelor din 2025, au străbătut pentru prima dată faimoasele alei, transformând locul într-un magnet turistic. Zilele mari. Da, interesant. Nu știe cum să se simtă. Am făcut un exercițiu de imaginație și de manifestare. Bună ziua! Bună ziua! Astăzi facem un vlog altfel, nu doar ce am vizitat în Italia, ci și cum a fost pentru noi Italia timp de o lună de zile cât am locuit acolo. O să vă dăm tipsuri, o să vă zicem ce aplicații am folosit și cât am cheltuit într-o lună în Italia. Mulți dintre voi ne-ați întrebat și cum putem să călătorim cu o pisică după noi. Ei bine, noi i-am luat, mie așa îmi place să-i spun, un hotel portabil. Practic e o cușcă din material textil care se mărește, dar se și micșorează atunci când avem nevoie doar să o purtăm dintr-o parte în alta. Și o ținem la drum în spate, ea este mai shy așa, nu-i place să apară la televizor. La început știi că mi-e una destul de tare, nu puteai să te concentrezi când conduceai. Da, acea cușcă are cumva o plasă prin care ea vede stânga-dreapta și bineînțeles e ca să aibă aer în momentul în care mergem. Și vedea foarte multă mișcare și mi-e una în continuu. Da, îi provoca o foarte mare anxietate, așadar ne-am gândit și am pus o păturică deasupra și după aia s-a mai liniștit. S-a simțit că se ascunde, că pisicilor în general le place să se ascundă. În ceea ce privește cazările, de obicei am învățat-o când ajungem la cazare să-i dăm plic preferatul ei. O răsplată, ori plic, ori ceva, ce-i place ei. Mai are cele mici pliculețe cu recompense, da. Și cumva s-a obișnuit și abia așteaptă să ajungă pentru că știe că primește pliculeț. În rest, când ajunge la noua cazare, se acomodează destul de rapid. Da, caută primul loc în care să se ascundă. La o cazare, la baie acolo, era o bucată de gresie desprinsă care intră sub cadă. Da, ca să ai acces la robinet și la asta, primul lucru, acolo s-a dus și cred că am căutat o jumătate de oră, o oră și noi trebuia să-și plecăm. Aveam și un balcon. Inițial am zis ca să sărim pe balcon. Eram pe afară, căutam. Ina. Și am zis că sigur a intrat acolo. Ideea este că era și sub chiuvetă și nu aveam acces, nu vedeam.
am băgat telefonul și am filmat cu telefonul sub cadă ca să o văd că era într-un colț acolo ascuns și bineînțeles că n-am ajuns la ea, am lăsat-o efectiv să iasă, sau mă rog, i-am pus mâncare la intrare. Da, și a ieșit într-un și am final. venit, dar asta după vreo oră și ceva, cred că asta după. Da. Impactul e mai mare atunci când ajunge, dar după aia spre seară se liniștește și se acomodează fără probleme. I-am luat cu ea și câteva jucării sau lucruri de acasă ca să se simtă familiar și în rest suntem mândri cu pisica noastră nomadă. Dacă aveți întrebări, puteți să le scrieți și vă răspundem cu drag legat de acest subiect. Da, deja e... Serios, parcă știi că Da, nu știu de ce așa. Hai, lasă-ți duc. Deci n-ai văzut așa mult. Deci zici că știe că apare la... Da, mă rog. Cazările cu pet friendly de obicei sunt mai puține. Este normal. E puține acolo dacă bifezi pe... Noi am folosit Airbnb pentru cazări. Dacă bifezi pet friendly, din 200 de cazări rămân undeva cu 50. Deci e un dezavantaj. Este un dezavantaj. Unele percep și o anumită taxă și am încercat să abordăm și persoanele care nu aveau bifat pet friendly, însă ni s-a spus că ei și-ar dori, dar nu se poate, deoarece după ce plecăm, cazarea ar necesita o altfel de curățenie pentru eventuale persoane care or să vină după și pot avea alergii. De aceea, în principiu, nu acceptă. Da. Am ales să trăim o lună în Parma. Parma este... Dar cum am ajuns în Parma? Prin eliminare. Prin negociere mai degrabă. Prin negociere, da. A fost un drum lung. Inițial noi ne-am făcut așa un traseu spre Italia și nu știu, care ne-a ajuns la Piacenza. Era Da, era pe listă, că mergem acolo, că e un oraș aproape de Milano și cumva aproape de toate obiectivele care ne le pusesem noi. Doar că când am ajuns în Italia și am început să căutăm, noi vroiam să luăm de fapt cazări pe grupuri și chestii de genul. Chiar vrei să povestești? Da, vreau să zic asta, da. Și am scris acolo pe grup că ajungem în Italia în perioada de, dacă aveți ceva, recomandări, să ne scrieți și putem lua. Era să ne luăm o țeapă de zile mari, pentru că noi am ajuns în Italia, în Bergamo, parcă eram. În Bologna, da. Ne-am luat o noapte acolo, în ideea în care să încercăm să găsim cazare la locul. Ori acolo, ori în Piacenza, chiar și Parma, aveam așa mai multe orașe pe listă. Da, în apropiere. De ce am făcut asta? M-am înscris pe niște grupuri pe Facebook pentru a primi răspunsuri cine are o chirie timp de o lună de zile. Am primit foarte multe comentarii că ba eu, mi-arătau poze. În momentul în care îi spuneam că ok, hai că vreau să le vizitez, îmi spuneau că stai că acum e cineva, trimitem o taxă de 130 de euro înainte pentru curățenie, că trebuie, așa se face la noi, trebuie să facem întâi curățenie, după care când ne întâlnim dau toți banii și a zis ok, dar măcar hai să ne întâlnim, păi nu, că îți dau transfer și așa mai departe. Deci mare atenție, pentru că nu este ceea ce pare. Ideea este că noi am zis că dacă ajungem în oraș, cumva de acasă sau de pe drum, că aveam încredere să le trimitem bani în avans, am spus că ajungem acolo, le scriem și o să mergem să vedem și înțelegem cu ei pe loc. Ideea este că niciunul nu vrea să zică, da, hai să vezi apartamentul, îl iei și ai plecat. Noi așa ne-am gândit. Toți erau că nu, că rezervi, că mâini, că taxi, că băi, dar tu vrei neapărat bani înainte, adică serios? Cred că aplicațiile astea de booking sau Airbnb pentru ăsta îți benefice pentru că îți asigură o siguranță a banilor și a faptului că dacă ai făcut o rezervare, cumva ajungi la ea. În cele din urmă, căutând pe Airbnb, am găsit câteva cazări și văzusem acolo când intram în aplicație, unul dintre ei scria că cerem un discount sau de genul să cer cum. Și când am văzut, puteam să scriem, de fapt, poți să scrii față de booking pe Airbnb, poți să scrii mesaje înainte proprietarului, nu știu, să le mai întreb niște condiții și așa, și noi zic, dar înainte nu putem să le întrebăm dacă mai negociază prețul sau ceva de genul. Ei, și Carina, cu experiența ei de vânzări, a zis că hai că încerc să negociez eu. În cele din urmă am reușit să obținem o cazare în Parma, fix în centru, ceea ce a fost ok.
pentru Carina. Da, mie îmi place în centru, adică eram fix aproape de toate restaurante, de tot ce trebuie să fie frumos, să simți vibe-ul italian, așa. Dar asta o să vedeți pe video, o să vă prezentăm acolo fix când coborâm piața și tot ce aveam pe lângă noi. Parma este și locul unde a apărut Parmigiano Reggiano, așadar mie mi-a plăcut pentru că mie îmi place parmezanul foarte mult și absolut tot era cu parmezan. Da, erau foarte multe locații în care găseai prosciutto, vinuri, foarte, foarte fain. Da, a fost un oraș plăcut, a fost destul de aproape față de tot ceea ce ne-am propus să vizităm noi în Italia. Pe străduța asta începe fiecare dimineață noi în Parma. E o străduță în centrul Parmei, am luat un apartament aici. Aici e un magazin de parmigiano, prosciutto. Poți să mergi, îți comanzi un platou, o sticlă de vin și degusti tot felul de brânzeturi, parmezan și ce mai iau acolo. Îți explică foarte fain ce e fiecare. Oricum Parma e renumită prin acest lucru. Faptul că sunt foarte multe fabrici, foarte multe magazine cu parmezan și chiar vinuri. Au vinuri foarte bune. Am băut un Lambrusco foarte bun, o să vi-l arătăm. Avem un Fera, care normal este în fiecare miercuri și sâmbătă. Avem diferite prețuri. Ai tot ce vrei aici, și haine, și bijuterii. Din piață ne-am transferat direct la mama, pentru că ni s-a făcut foame. Am venit aici pentru că am crezut că e ca la mama acasă. Doar că nu am găsit sarmale și mămăligă. Vedem. Aș fi mâncat tot ciorbă, sincer, că n-am mai mâncat de mult. Dar nu au. O ciorbă din prosciutto. Da. Ia uite că avem. Și venit. Sunt niște mini sandwich-urile, aparent. Grație. Ne-a adus beri, asta îmi place. Cu ceva mezeluri, E brânză și... cum e și cafeaua la ei, da? De asta vreau. Dar e bună rău pâinea. Da. Și am plătit pentru masă 17 euro jumătate. Găsiți aici în piața Stecana. Dacă mergeți pe străduță, acolo e localul. Și lângă, aici la Ciaco, găsiți înghețată foarte bună. Cu ciocolată știu că am luat și a fost foarte, foarte bună aici. Foarte bună. Pistacio, cu cea cu iaurt, cu lapte, nu mai știu ce am luat aici. Iar aici avem biserica Santa Maria de Stecata, care e și numele pieței. Și e foarte tare că am descoperit aici cât ne plimbam noi statuile astea care sunt cumva poziționate în anumite locații și lângă ele o să găsești un totem de genul ăsta în care îți spune ce statuie e, găsești un QR code și dacă îl scanezi... Ia să vedem. Și cine te sună? Mă sună! Parmigiano, il Parmigiano e cumva porecla lui. Nu știu dacă să-i răspund. Hai să vedem. What if we have a chat before they catch up with me once again? The mob had gathered outside my house. I think some brethren of the Santa Maria della Steccata Brotherhood were amongst them. I haven't finished the frescoes of their church, and they're really mad at me. Da, ideea este că la fiecare statuie aveți un astfel de totem și dacă vă uitați pe totem, cumva traseul lor renovat de 3 ore și nu știu chiar câte sunt, chiar scrie acolo câte sunteți, vedem. 16 statui. Dar oricum, mi se pare foarte tare aplicația. Ideea este că fiecare își pune povestea lui. Puneam de acolo, în direcția aia, cazarea noastră. Aici e piața de lângă. Mai este și aici un local drăguț în care am mâncat, dar e un pic mai scump. În față este strada Garibaldi, care cumva ne duce pe noi până la gară și dacă mergi pe stradă ai tot felul de magazine, tot felul de baruri.
Acum vedeți piața Garibaldi fără tonete, câteva terase și ne-am oprit și noi la una. Mi-am luat vestitul la perol și mi-am luat și ceva dolce siciliano, a zis. Mi-am luat un sandwich, ca la Peco. Cred că e un platou, sincer, dar de fapt era un sandwich. Am gustat într-un colț din el, pare bun. Și o bere. Berea Castellano. Deci de acum noi o să ne plimbăm la terase până mâine dimineață. Că noi așa facem în fiecare seară. Aici avem parcul de la Pilota. Mi-a plăcut foarte mult acest parc pentru că eu m-am descălțat și am început să merg pe iarbă și e așa frumos sentimentul, adică e așa freedom. Aș putea să fac asta și acum, hai să vedem. Ia, hai să vedem. Tu între timp spune ce se află în spate. Aici lângă parc avem o clădire impresionantă în care se regăsesc mai multe muzee și cred că și un teatru, din câte văzusem eu. Dar seara, și acum de altfel, sunt oameni care efectiv se adună, își pun o păturică și stau aici pe iarbă. Am stat de foarte multe ore aici. Vă recomand să încercați tălpile goale pe iarbă. Lui Andrei nu-i place, spre exemplu. Conexiunea cu natura. Da, pentru că te conectezi cu natura. Și un mini masaj așa la tălpi, mai soft. Hai să mergem să-mi iau papuci totuși. Nu rămân fără ei. Și acolo undeva noi bem un aperol spritz. Da, în parc aici lângă e două bărulețe. Scot mesele aici în parc și stai la un aperol, la o bere. E destul de accesibil. În majoritatea locațiilor îl găsești cu 7-8 euro, restaurantelor. Aici îl găsești cu 5 euro. Iar mă dăm un pont, tot în această zonă, la doar cât 100 de metri, găsești aperolul cu... O să vă arătăm când ajungem. Aceasta este locația cu prețuri accesibile la șprițuri. Aici am găsit aperolul cu doar 3 euro. 3 euro și a fost foarte bun, adică se numește Mr.'s Bar. Ei seara deschid, seara italienii ies așa și se bucură de viață. Peste drum de parcul care îl prezentam. Iar, hai să trecem pe partea stângă. Avem grijă la trafic care nu este momentan. Asta e strada Garibaldi de care vă ziceam. Și aici a fost printre primele zile când am ieșit noi să ne plimbăm. Aici am băut cel mai bun vin și am luat și un platou foarte bun cu brânzet. Și nota nu a costat chiar așa de mult, nu mai rețin. Platoul a fost 20. Și cu priveliștea seara care este aici, luminiță, lume multă. Chiar bun. Sincer, noi nu prea beam Lambrusco, acasă ne luăm varianta roze, dar ăsta este roșu, dar nu e, de obicei la roșu nu prea e atât de băut. Noi acum filmăm ziua și nu e atât de animat pe cum e seara. Suntem noi animați. Da, am zis să ieșim mai devreme ca să avem timp să filmăm. Terasa e plină. Iese lumea, dar ei cam pe la ora 7 încep să iasă din casă pentru că multe restaurante chiar atunci se deschid. Și Carina acum o să vă arate unde a mâncat ea, o înghețată foarte bună și o să vă zică și sortimentul care îi place ei foarte mult. Lateria, ciocolateria, la Golosa. Că 80% din timp e aglomerat. Te poți să arăți acolo și aromele, ce îmi place mie foarte mult. Vedem până acolo, dar... Este Creminio Pistachio, care este de fapt un pistachio cu Nutella. Este foarte dens, foarte dens. E ca și cum ai mânca Nutella pe pâine, adică da fără pâine. Și foarte dulce. Seara Carina și-a luat porție dublă și n-a reușit să o mănânce. Da, străduța asta este o străduță cu foarte multe magazine, deci shopping-ul aici se face în mare parte. Am observat că foarte multă lume aici cântă pe stradă, singur așa. Merge pe stradă și cântă. Oare e o problemă? Sau? E așa. Am mai început și eu să fac așa, dar parcă e cam ciudat, eram obișnuită doar în baie. E o zonă de shopping foarte extinsă în zona asta. Uite acolo un roboțel care aparent cred că te servește. Hello! Chiar m-a băgat în seamă, eu s-a uitat la mine. Bob, îl cheamă Bob. Hey Bob! How do you do?
Oh, chiar răspuns. Hai să vedem statuia. Ce statuie avem aici? Antonio Allegri. Antonio, fa caldo. Ce-a făcut Antonio? Ia să vedem. Il coraggio. Este cumva il coraggio, e curajos sau ceva? Chiamata. Hey there. Raise your head. I'm here. Ah, ok. In case you do not know who I am, let me introduce myself. I'm Antonio Allegri. To my friends, Correggio. Taken from the name of the village where I was born in 1489. People pass by without noticing me, yet I am still here, motionless, as a statue. E și ironic. In this niche of the Portici del Grano, sculpted by Agostino Ferrarini. Fiecare are povestea lui. Și e, sincer, prima dată când venim ziua pe strada asta. La fel, aici e o străduță, foarte multe restaurante. Adică în Parma, dacă vrei să mănânci, cum de altfel e un oraș care e recunoscut pentru mâncare, să zicem așa, dar, mă rog, ei au aceeași tip de mâncare, dar au foarte multe restaurante. Un oraș gourmet. Caracteristica lor la mâncare. Este foarte sărat. Exact. Foarte sărat sau, la dulce, foarte dulce. Adică e în extreme. Nu știu să... Am mâncat ceva, o înghețată, mă rog, nu de la astea care vi le-am arătat, în altă parte. Simțeam cum îmi rămâne zahărul pe dinți, era așa. Și am trecut Ponto di Mezzo și am ajuns în cealaltă parte a Parmei, care la fel ai multe magazine și restaurante. Nu sunt de italieni, mai mult asiatice, turcești, indiene. Ăsta e restaurantul de care vă ziceam că puteți mânca un panini bun sau o pizza. E la 50 de metri de pod. Am primit și pizza. Arată bine, adică în stil italian, cu blatul ăsta așa foarte pufos. Al lui Carina e capriciosa. Mi-am luat topurile sau ceva de genul. Da, da, scria pe ea Top Pizza 2024 sau ceva de genul. Și o bucăm. Da, e gustoasă, e pizza bună. No, aș vrea să o iau așa, dar nu cred că pot, că e prea... Nu pot. Prea bleagă. E aluatul prea moale, vrea să zică. Va să zic autorul. Cu alte cuvinte? Da. Primul gust sărat, dar ulterior simt și celelalte ingrediente. Sincer, nu știu dacă ei chiar fac mâncarea atât de sărată. Ori a rămas o traumă de la faptul că o perioadă nu prea am mâncat sărat. Chiar n-a mâncat așa mai puțin sărat. Nu știm. Da, e bun. În comentarii ce părere aveți de mâncarea lor. Dacă chiar e sărată. Da, am primit și desertul. Mi-a luat tiramisu. Opa. Și care ne-a surat un fel de negres, cred. Da, era ceva de Capri. Dacă iei iar tiramisul, hai zi tu. Gustă multe de Îmi place, e bun. La ei, la tiramisu, am observat că chiar se simte foarte tare gustul de unt. Adică chiar îl simți. Nu cred că folosesc Mai greu. mascarpone, ce punem noi. Cred că fac eu o cremă, ceva cu unt. Domnul Costel, aca socrul, Aca. gătește foarte bine acest tiramisu. Cred că ar trebui să-l luăm puțin în Italia, să învețe să facă un tiramisu de recomandat. Adică veniți aici, e bun. Și vă prezentăm și apartamentul nostru din Parma, unde am stat timp de o lună de zile. Aici, dacă vedeți, o să deschidem geamul. Ai o priveliște direct în centru. Și în partea aia este
piața. Acolo este o mică bucătărie în care e echipată de toate, un cuptor, plită, aici e patul și aici e baia. Cu o mașină de spălat. E micuț, dar ai cam tot ce trebuie. Pentru noi a fost foarte ok. Aerul nostru condiționat. Un mini TV. Nu ne-a deranjat că oricum nu l-am folosit. Și aici ne-am cumpărat Lambrusco, care ne-a plăcut nouă. Să luăm să avem în călătoria noastră. Aici ne-am pregătit micul dejun. Poate reușim să mâncăm înainte să plecăm. Și cam asta este apartamentul. Aici este Ina, care abia așteaptă să plece. Da, mergem, gata. Nu prea i-a plăcut aici, dar sperăm că următoarea destinație să-i placă mai mult. Un lucru care nu a fost ok pentru noi era că a trebuit să lăsăm mașina undeva mai departe, pentru că în Italia am aflat și noi ulterior că există o zonă ZTL, dar chiar din Bologna aflasem de treaba asta, că am parcat mașina să mergem să bem o cafea și am întrebat ospătarul, ok aici? Nu, că n-aveți voie în ZTL. Și după aia, înțeles că am intrat pe net și am aflat că există o zonă, ZTL-ul, în centrul orașului, de fapt, în care nu au voie decât rezidenți. Această zonă este supravegheată video și fix în momentul în care ai intrat, ai și primit amendă. Acum, nu știu, eu aștept amenda să văd dacă o primesc. Bine, în unele zone sunt și anumite ore în care ai voie să intri fără să primești amendă. Sunt mai multe condiții. Important este să evitați zonele alea, pentru că sunt toate șansele să luați amenda. Asta cu mașina mă refer. Ce mai vreau să zic eu legat de Italia a fost prima dată când ne-am confruntat cu această siestă pe care o au ei între orele 12 și 5. Este cam pustiu în oraș, deoarece toată lumea se duce, probabil face un an, ceva, se odihnește. Și de multe ori ne-am trezit flămânzi la ora 3-4 și n-aveam unde să mâncăm. Da, noi nu știu cum ne trezeam fix la orele când eram restat. Noi ieșeam și noi din casă și când căutau erau închisi, bucătăria era închisă, se deschideau la 7. Găseai ceva tip fast food dacă vroiai, dar nu e. Mâncărurile în general, cel puțin cina o iei după ora 7. Adică asta e cam peste tot în Italia și în Portofino am pățit la fel. Rămân deschise doar cele care nu sunt cu specific italian și care costă foarte mult și uneori au și o notă foarte proastă pe Google. Adică da, adică ce mi-a plăcut în Parma a fost faptul că după această siestă, seara lumea ieșea, adică atât de aglomerat era seara, cel puțin terasele erau pline, lumea se distra, se bucura de viață, stătea la un Aperol Spritz, de acolo am învățat și eu să beau Aperol Spritz, că nu era băutura mea preferată. Și era așa, adică am ieșit și noi acasă când stăteam, nu prea ieșeam seara, dar așa, cu ocazia asta am reușit să ieșim și noi nu în fiecare, dar marea majoritate a serilor să ne bucurăm de împrejurimi. Andrei a preluat și el din siestă, la un moment dat își făcea și el somnul de frumusețe la amiază. Da, mai dormeam și eu, că am spus, dacă ăștia dorm, înseamnă că ceva e bine în treaba asta, nu e să vedem dacă funcționează. E benefic. Faptul că ne-am localizat în Parma a fost un avantaj, pentru că a fost destul de aproape să vizităm obiectivele care ne le-am propus. Unele le aveam de acasă, altele le-am găsit atunci. Cinque Terre, care a fost primul, a fost un vis împlinit. E ca un basm colorat, cel puțin așa l-am trăit eu și cred că merită să vizitez absolut toate orașele de când ajungi în Cinque Terre, pentru că fiecare are ceva specific. Vedeți în vlogurile noastre, tips și unde să mâncați, ce să faceți. A fost foarte frumos. Acest vlog o să vă spunem și cu ce ne-am deplasat. De exemplu, în Cinque Terre am fost cu mașina, pentru că am avut un pic mai multă flexibilitate. Doar că acolo am parcat într-un oraș, în La Spezia, și de acolo între cele sate ne-am deplasat cu trenul. Dar asta o să vedeți în vlog. În Como am mers cu mașina, la fel, pentru că era destul de flexibil și, mai mult, a trebuit să ajungem și într-un oraș de lângă Como, într-un sătuc, Bellagio, cum v-a zis și Carina.
Iar traseul din Como până în Bellagio cu mașina este superb. Doar că drumurile sunt un pic înguste, dar te descurci. Apoi a urmat Milano, care este extravagant și plin de energie. În Milano am vrut să mergem cu mașina inițial, doar că căutând locuri de parcare am văzut că au recenzii foarte mici și m-am uitat la comentarii de curiozitate și văzusem că se sparg foarte mult mașini și în parcare și pe stradă, așa că am luat decizia să lăsăm mașina acasă și să mergem cu trenul. Cred că ieșeam și oricum am ieșit mai avantajos din punct de vedere a costurilor. O să vă zicem la sfârșit cum vă deplasați cu trenurile și care sunt costurile mari. Ulterior am ajuns și în Florența, care este așa un oraș foarte pitoresc. Mie mi-a plăcut foarte mult. Mi-aș fi dorit să stau mai mult acolo, sinceră să fiu. Da, chiar a fost un oraș super drăguț. În Florența au fost atunci când m-ai trezit tu dimineața și a trebuit să vedem. Da. Ideea că noi făcusem traseul cu o seară înainte și am zis că n-avem timp să vedem, pentru că de aici încolo toate traseele a trebuit să le facem cu trenul. O să vedeți asta de ce. Și pentru mine a fost foarte dificil. Nu neapărat că ne-am trezit la 4, ci că ne-am culcat târziu. Adică 12-1, ceva de genul. Foarte puțin, care n-a deloc. Dar o să vedeți în vlog. Următorul oraș a fost Pisa, cum a zis și Andrei, dovadă că și greșelile pot fi frumoase și faimoase. Iar în ultimul weekend am făcut și Genova și Portofino, pentru că chiar ne doream să ajungem acolo. Sunt niște locuri frumoase care într-adevăr merită văzute și cu ocazia asta am văzut și unde ai putea să-ți iei cazare în apropiere în Portofino, pentru că sunt locuri mai puțin cunoscute, dar sunt foarte aproape, ca să nu plătești foarte mulți bani pe chirie. Acolo plimbându-se prin acest oraș și tot vedeam iahturi, vaporașe și am zis că trebuie să facem și noi o plimbare cu iahtul, doar că n-am găsit decât disponibil un ferry care arată din Genova în Portofino. Era și mai accesibil și mai rapid, pentru că dacă vreau să mergem în Portofino cu trenul sau autobuzul, trebuia să ne întoarcem la gară și ne lua mai mult timp, așa că plimbându-ne pe faleza plimbându-ne prin port, am văzut că mai accesibil e să luăm ferry din Genova în Portofino și chiar a fost foarte fain. Am făcut undeva la vreo oră și ceva, că oricum o să vedeți cadrele superbe din ferry pe vlog. Dar viața de nomaz nu este doar roz, dormeam liniștită și bam! Într-o dimineață m-am trezit cu 3 notificări de telefon. 2 dintre ele îmi spuneau că cineva încearcă să-ți deschidă mașina și una că mașina este deja deschisă. Și am trezit-o și pe Carina repede, s-a panicat că nu știa ce s-a întâmplat. Eu am zis că ne-a spart mașina. Da. Ne-am îmbrăcat repede, ne-am dezmeticit și am plecat să vedem ce s-a întâmplat. Mașina era parcată, cum v-am zis, mai departe. Până acolo făceam cam 10 minute cu autobuzul, 30 minute pe jos. Bineînțeles că am luat autobuzul. Când am ajuns la fața locului, am văzut că mașina era spartă. Într-adevăr, avea geamul de la pasager de dreapta spart și cel micuț din spate. Cred că s-au chinuit puțin, sincer, că geamul cumva din față e securizat și am spart cu o piatră, cu ceva, dar oricum erau și urme de sânge pe acolo, a fost destul de nasol. Dar șocul a fost oricum destul de mare și când m-am trezit și am văzut notificările și când am ajuns acolo și am văzut paguba. Bineînțeles că am ajuns, am lăsat cheia acasă, m-am mai întors odată. Ne-am grăbit să ieșim din casă, nici ne-am spălat în față atunci. A fost un haos total. Și să menționez că mașina era nouă, o luasem special pentru această călătorie, tocmai în ideea să fie nouă, să nu avem incidente cu ea, să nu ne provoace incidente. Da. Am reușit să intrăm în mașină, să vedem ce ne-au luat. Spre norocul nostru nu am pierdut decât o pereche de ochelari care era în cotieră. Inițial crezusem că 2, doar că una a găsit-o Carina până la urmă, a răsat să dau tocul acolo, am crezut că au luat ochelari și au plecat. Și atât, adică nu au reușit să ia nimic, cu toate că bagajul nostru avea câteva bagaje cu haine, dar cam atât, adică nimic de valoare. Actele mașinii erau în mașină, dar nu le-au luat, adică nu știu ce s-a întâmplat, dar
Nu au fost niște hoți scusiți spre norocul nostru. Da, noi am parcat undeva lângă un cimitir în Parma, adică majoritatea persoanelor am înțeles că parchează acolo, cel puțin așa ne-a zis proprietarul. Vă părea un loc sigur, dar uite că probabil și numărul de România i-a tentat. Sau numărul, că nu știau că este din România, poate, dar alt număr decât italian. N-aveam lucruri la vedere, n-aveam nimic, cu toate astea au căutat ceva nu știu ce. Doar că după acest incident am început să mai citesc recenzii și am văzut că lucrul ăsta e o modă la nivel de Europa, ca să zic așa, nu doar în Italia. După tot incidentul a trebuit să rezolvăm această problemă. Ne-am gândit că o să fie mult mai dificil. Casco, vorbit cu Casco. Stai să zic, am sunat atunci la poliție, că asta n-am zis, da. Am sunat la poliție și, bineînțeles, nu știa nimeni engleză, că în italian am reușit cumva să mă înțeleg cu cineva și eu am întrebat să nu ne atingem de ea, să vină poliția să verifice amprentele, de unde mi-a zis că nu, urcați-vă frumos și veniți cu ea până la stație acolo și dați o declarație. Și cam asta a fost tot. Da, eu când am deschis mașina m-am dus pe partea stângă a șoferului, n-am atins nimic, m-am mutat așa în mare, am zis, băi, să vină poliția, ne-a amprente. Mă gândeam că așa normal, așa se procedează, dar n-aveam niciun stres. Bine, era clar că nu prea aveau șanse, da, măcar, fă-ți treaba, nu? Asta e treaba ta, nu? Să cercetezi. Chiar dacă șansele sunt foarte mici, trebuie să cercetezi oricum. Am mers la poliție, am dat declarație pentru că aveam nevoie la dosarul de daune. Am deschis dosarul de daune cu cei de la Casco și cea mai ușoară variantă care ne-au propus-o a fost să căutăm noi un service, să reparăm mașina și ulterior cu toate actele, facturi și tot ce avem să ne deconteze banii. Eu am zis că perfect. Am început să cerem oferte pentru reparații, pentru că și ei ne decotau până într-un anumit plafon și trebuiau să vedem costurile. Cum ar veni costul care ar fi fost în România, așa ar fi decontat, chiar dacă noi eram în afara țării și percepeau alte costuri. Este că ne-am lovit de o problemă că majoritatea serviciurilor nu aveau geamurile pe stoc și trebuia să așteptăm până la o lună de zile. Dar ne-au răspuns cei de reprezentanța din Parma și din Piacenza, Hyundai. Și spre surprinderea mea, inițial cei din Parma, că ei mi-au răspuns primii, mi-au dat un cost, cred că aproape dublu față de cei care erau din Piacenza. Dacă totul e la o oră distanță, Piacenza, hai să luăm oferta lor pentru că e mai bună și diferența nu era la costul pieselor, ci la manoperă. Era manopera dublă. Și o să vă mai povestesc o chestie legată de aceste oferte. Sau, de fapt, cred că deja le-am povestit, nu? În video, nu? Da, o să vedeți în video treaba asta cu ofertele la ei. Și noi oricum vreau să ne cazăm în Piacenza, cum v-am și zis, doar că, dacă am ajuns în Parma, am zis că nu știm dacă mai ajungem și în Piacenza, dar uite că... Nevoia ne-a făcut să ajungem și acolo. Mecanicii au făcut o treabă excelentă, mașina a fost super, vă arăt și imagini, ce frumos a transformat-o. Da, ideea este că Carina s-a dus la ei și a zis că vezi că noi suntem vloggeri, dacă nu faci treabă bună... Și băieții chiar s-au mobilizat, adică m-au sunat, mi-au scris, hai, vină, repară. A fost chiar așa amenințător să nu, dar am menționat faptul că dacă să fac o treabă bună... Nu, dar după aia chiar le-am dat o recenzie că ne-am dus și ne-au reparat în aceea. Dar noi mai aveam o săptămână cam o săptămână și trebuia să ne decazăm și să plecăm din Italia, de aceea chiar am fost norocori. Și Casco au fost ok, am cu cei de la Generali. Și s-au mișcat foarte ok, adică chiar îi recomand. Da. În concluzie, mașina a arătat ca nouă din nou. Arată ca nouă din nou. Și am ajuns în Piacenza, unde am descoperit multă mâncare bună și multă distracție. O să vedeți imediat. Surprinzător. Bună ziua! De nevoie am ajuns în Piacenza. Deci care dacă m-am calmat pentru că 2 zile am fost în depresie cu mașina. Mi-a fost melodia, că era nouă și nu merita asta. Nu au făcut nimic. Săptămâna viitoare, pe miercuri, joi, ar trebui să vină piesele ca să putem continua
Aventura! Și acum, dacă toți suntem aici în Piacenza, am zis că mergem puțin în centru, să facem așa o vizită. Cred că asta era. Deci Dumnezeu acolo sus a vrut să vedem și Piacenza. Și ne-a dat un motiv. Asta a trebuit să fac niște analize. I-am cerut și acolo vreo 3 oferte. Nu înțeleg cum dau prețurile, pentru că am primit o ofertă de 30 de euro, o ofertă de 60 și una de 120, fix pe aceleași analize. Aceleași analize, 3 prețuri total diferite și diferența foarte mare. Adică știm că și în România depinde de clinică unde mergi, unele costă puțin mai mult, dar nu diferențe atât de mari cum au fost aici. Adică... Toate clinici private și, de exemplu, clinica aia la 30 de euro, dar chiar s-a ok, e super ok. Deci rezultatele au venit în aceeași zi, deci nu s-ar justifica banii. V-am zis, nu părea o clinică ieftină deloc, e foarte ok amenajată. Am ajuns în Piacenza nepregătiți, o să descoperim împreună obiective sau... Bine, oricum nu o să stăm prea mult, dar vă arătăm. Care era primul ei obiectiv din Piacenza a fost să-și facă cumpărături. Mi-am luat un costumaș, vă arăt. Am ajuns și în Piața Cavalli. Aici are loc un eveniment. E atât de aglomerat. Cu toate că ar trebui să fie centru aici. Dar astăzi e vineri. E vineri. Și ne plimbăm puțin pe aici. Dar așa, liniștită Piacenza, nu? Începem weekendul în forță. Da, păi tocmai spuneam că nu sunt prea mulți oameni. Și totuși e vineri azi, parcă la noi în par mai animat un pic. Și zice că aici e mai mare orașul. Cumva, e mai aproape de Milano. Și mai devreme am trecut pe lângă biserica San Francisco din Francisco. Ne-am făcut o cruce Francesco. cu Doamne ajută înainte de acum. Și acum suntem tot pe aici. Da, interesant arhitectura. Ar bea ceva, de fapt aș bea orice cu miseti și nu mai avem apă. Dar pentru că am venit cu probabil că o să trenul, o murim să de luăm sete. niște alcool. Nu? Păi și cum conduc trenul înapoi? Nu mai. Au și ăștia poliția trenurilor. Mergem așa de nebun. În Italia, dar de fapt cred că în majoritatea țărilor nu prea au mall-uri, în schimb au străduții pline cu magazinele și restaurante. La noi se poartă mai mult mall-urile, dar la ei străduțele astea, care sincer mi se par mai interesante decât într-un mall. Avem noi pe Cuza Vodă în Iași, cel puțin. Cam așa e senzația. Da, exact. Altă piață, alt eveniment. Altă biserică. Și la fel de puțină lume. Probabil că nu e ora potrivită. Sunt convins că mai pe seară se adună mai multă lume. La cum e amenajată scena, pare a fi ceva orchestră. Am ajuns în sfârșit și la un restaurant după 10 de minute de căutat. Doar că am găsit ceva mai mult așa cu tapas, dar e suficient să ne potolim foamea. Iată aici un chicken finger. Și aici ceva tapas cu pizza, foietaje. Încep întâi chickenul ăsta. Cu semințe, interesant. Am furat startul pentru că mi-era foame. Vai de mine, Ai mai ceva picant? vai, e așa picat. Are aici o mulțime de picant pe el. Ia. Deci tasty. Și aici avem o pâine cu un cârnat. Hai să vedem cum e. Știți că este la fel la Lidl, o pâine cu un cârnat, deci la fel. Uitați, tapas. Dar puiul ăsta chiar e bun. Și are un meniu super fain. Așadar,
în Piacenza. Vă recomand să veniți aici pentru că este bună și ca și preț e acceptabilă. Este nu neapărat fan tapas, dar asta chiar sunt gustoasă. Aș fi vrut să mai încerc un smash, dar soția mea a zis că nu am mai am voie, că sunt prea gras. Așa că am mânat un tapas. E frumos aici în Piacenza. Carina vă răspunde la mesaje. Ea este secretara mea. Mulțumim frumos pentru încurajări. O mulțime de inimioare aici și mesaje frumoase. Da, ideea că noi facem cel mai tari vloguri, doar trebuie să urmăriți. Am sticla asta care mi intră în gură. Cineva e foarte surprins că... Deci căca... Nu știu ce înseamnă căca... Carina! Păi imaginez că e muzică, că noi nu mai stăm la concert. Iniziate a salire sul palco. Un po' più bassa la musica qua. A, uite, aici poți să-ți alegi gen un bărbat. Se doveste fare una foto da requisti. A zis că îi scoate la licitație. Cristi! Să facă ceva care să impresioneze, eu vă traduc acum. Să facă ceva să impresioneze fetele. A, uite, vezi, acum și arată mușchi. Ma i centrali non possono fare qualcosa tipo così, non lo Au so. zis că așa nu, trebuie să facă ceva mai mult. Hai ragione. Am venit să văd câteva motoare, poate ne cumpărăm și noi unul. Pentru că ni s-a spart mașina, am zis că să încercăm cu un motor, că aici n-are ce să spargă. N-are geamuri, dar poți pleci tot cu el. Să le aștept pune în dubă direct. Uite, doamnele astea, de fapt, vând motocicletele astea. Dacă vrei, poți cer mai multe informații. Cel mai multe detalii, nu? Asta chiar e tare. Te-ai hotărât ce învățată vrei? Nu prea știu exact, o să-i cer și ei părerea. Ieftin la Piacenza, nu? 4 arome la 5 euro? Tonă. Mă bruiez, nu mă pot concentra la limba pe care o vorbesc. Yes, yes, yes. A fost pe principiu vrei și de asta, da. Vrei și de asta, da. Vrei și de asta, da. Carina și-a luat o mică înghețată. N-am putut să refuz. Cea mai mare de acum. Plus că i-am zis inițial ca să-mi alesesem doar 3 flavors și trebuia 4 și am zis ca să-mi zică ea una, dar ea a înțeles că mai vrea una de ciocolată. Și-a pus-o și pe aia de ciocolată, deci am 5. Bombă calorică se numește, da, de aici și fălci, de-am mai spus. Deci îmi place în Piacenza, mi se pare și ieftin și bun și comparativ cu Parma, locul unde stăm noi, aici este mai mult tineret. Cum vă spuneam, piața la care am fost mai devreme acum este foarte animată, doar că noi am venit sătui. Spectacolul se pare că s-a terminat, dar lumea încă petrece. Da, ne-am pus la coadă aici să ne luăm și un fish and chips. Mai putem și fish and chips pentru că chiar mi-era poftă. Carina, ce faci acolo? Postare. Ce postezi? Sangria de Italia. Oh. Beer de Italia and fish and chips de Italia. Noi va trebui să mergem spre gară pentru că nu știu câte trenuri ne mai așteaptă să ne întoarcem acasă. Dar Andrei are o față foarte... este plin de viață, trebuie să vi-l arăt. Ia să mi-l arăt. Wow, ce bine arăți, Andrei, la ora asta. La ceas de seară. Pare că am revenit în piața asta. E destul de animată. Am mai prins o astfel de atmosferă și la Speza, când am venit la Cingătere. Foarte, foarte drăguț. Deci lumea se machează, cântă, joacă. Am mai mers un pic. Și am ajuns la un concert. Aici, la orice parc, orice piață, este un concert.
Și am terminat experiența noastră în Piacenza. Am ajuns în gară și mergem acasă, destul de târziu. De ora 11. Suntem foarte, foarte obosiți. Dar Andrei mai mult, că eu aș mai fi stat la distracție, dar Andrei are o vârstă. Da, și era și ultimul tren care ne ducea acasă. Uite Asta că nu vine! contează. Și am ajuns de nou în Piacenza. Am venit să aducem mașina reparat pentru că cei de la reprezentanță ne-au sunat. Ne-au chemat la 8:30 și ne-au zis că abia la ora 4 e gata, așa că am venit la, cum vedeți în spatele meu, la biserică să ne rugăm să iasă totul bine. Am venit la o biserică, doar că biserica de fapt e un spațiu de coworking amenajat, foarte fain. Prețul a fost destul de accesibil, am putut să rezervăm doar pentru 4 ore, pentru că doar atât aveam nevoie. Dimineața am fost și am mâncat și după aia am zis că lucrăm până ne sună cei de la reprezentant. În concluzie, Italia pentru noi a fost un mix. Am lucrat de luni până vineri, în fiecare zi. Și în weekend ne-am făcut timp să vizităm. Au fost weekenduri nebune, dar... Maraton, cum le-am zis noi. Maraton, da. În timpul săptămânii mai ieșeam, cum am zis, în seara la terase sau ceva. Concluzia mea este că Italia e o țară frumoasă, ai ce să vizitezi, dar sunt și câteva dezavantaje acolo din ceea ce privește chestia asta cu infracționalitatea, chiar nu mă așteptam. Treaba asta cu programul lor, dar stând acolo cumva te adaptezi. La vita e bella. Da, foarte bine. Am ajuns și la partea de cheltuieli. Cât am cheltuit noi o lună de zile în Italia? Cred că de asta sunteți cei mai curioși, pentru că și noi ne uitam de multe ori cât cheltui într-un oraș. Lumea chiar vrea să vadă lucrurile astea și o să vă spunem așa, pe categorii, cam cât am cheltuit, începând cu cazarea. După cum v-am zis, am luat-o de pe Airbnb și ne-a costat 1000 de euro pentru o lună de zile, negociată, atenție. Tot întâmpinăm probleme, bați, descarcă camera, banii ca de lumina. Dar o să reușim să filmăm până la urmă. Avem, cred că, deja 2 ore de când să facem treaba asta. Următoarea cheltuială de pe listă și cumva pe locul 3, de fapt, ca și nivel de costuri, e transportul. Aici o să includem mersul cu trenul, am mers cu trenul, benzina, mijloacele de transport în comun, din orașe. Parcarea, nu? Parcarea și, mă rog, biciclete, trotinete pe locuri, că am mers. Am mai luat câteva biciclete, dar vă zic întâi ce folosiți ca și aplicații. De exemplu, pentru trenuri am folosit Trenline, așa se cheamă, acolo vedeți mersul trenurilor, puteți să vă luați bilete, e ok, și costurile pentru orașele care le-am făcut noi, adică din Parma și în prejurim, sunt undeva 12-14 euro de persoană, un singur sens. Și frecvența e destul de mare, adică la jumătate de oră, o oră, cam așa, aveți trenuri. Următoarea aplicație e pentru ride-sharing, adică biciclete, trotinete, se cheamă Ride Movie și acolo puteți să vă închiriați trotinete, biciclete normale electrice. Costurile sunt ok, adică eu chiar de la cazare la parcare mă mergeam cu bicicleta, că uneori era mai rapid. Așa, și pentru parcare, dacă parcați mașina într-un loc public, este Easy Park. De acolo puteți plăti online și puteți prelungi automat durata. E normal, toate parcările au un bancomat, un tonomat, care te duci, bagi numărul de matriculare, bagi timpul care stai și plătești. Dar după aia ar fi trebuit să te întorci înapoi, să-ți prelungești timpul. Ca să fii mai eficient, cu aplicația, imediat ți-a mai pus o oră în plus și ai scăpat. Așa, Dar și la noi, de fapt, acolo în zona noastră, parcarea costa, dacă vroiam să o lăsăm acolo, 15 euro pe zi. Închipuiți-vă, 15 euro ori o lună întreagă. Să plătim undeva la 300 și ceva. Doar pentru parcare și nici aia nu era sigură, că ne-am uitat după aia și acolo spărgeau băieții mașini. Adică după ce ne-au spart mașina, nu știam unde să lăsăm mașina și am avut noroc de gazda noastră care stătea în afara Parmei,
la casă și a zis că hai lăsați mașina la noi. Mare noroc am avut, pentru că altfel nu știam unde o să o lăsăm. Adică... Ne gândeam acum dacă a fost o decizie bună mersul cu mașina. Este un risc, prezintă un risc mare, plus că foarte multe inconveniențe la parcări. Asta ar fi... Da, n-am luat în calcul anumite aspecte. După ce o să facem toată călătoria, o să tragem o concluzie, dar până acum, sincer, nu e un avantaj, pentru că parcările costă destul de mult. Nu sunt sigure. Benzina e ok, ca și preț e ok. E ok, ajunge undeva la 1,50 €, 1,60 €. E ok ca și cost, dar cazările, la fel, am zis că de acum cazări doar cu parcare și iar când pui filtru de cazare de animal, deja ni se duc foarte multe opțiuni. Și autostrada o plătești. Da, chiar și autostrada, da, în Italia plătești autostrada per kilometru. Adică când intri pe autostradă, ai autonomat. O barieră, acolo trebuie să-ți iei un tichet și când vrei să ieși de pe autostradă, băga tichetul și îți calculează cât ai făcut. Mai este încă o variantă care o văzusem când am ajuns în România, dar nu ne-am mai comandat-o, se cheamă Telepass. E un aparat care îl lipești pe parbriz și când ajungi în fața barierei o să vezi acolo că sunt bariere dedicate pentru Telepass și acolo treci direct. Nu mai stai la coadă, scapi de cozi și e mult mai rapid. Ok, asta este cu transportul și am făcut noi un calcul așa din câte am calculat pe aplicații care folosim de obicei. Am folosit aici pentru plăți Revolut-ul și Saltul. Am schimbat de la Revolut la Salt pentru că am văzut că schimbul valutar era mai bun pe Salt. Și am zis că de ce nu? Mai aveam niște lei și am zis că îi schimbăm acolo, că e mai ok. Totalul transportului, cu tot ce v-am zis, a fost undeva la 600 € pentru o lună. Așa, după care a fost mâncarea. Mâncarea aici o să includem și restaurantele și cumpărăturile care le-am făcut noi, pentru că am făcut cumpărături pentru a găti și acasă. Am mai avut momente când am gătit și acasă, rare, dar au fost. Da, n-am gătit deja mult. Da, pentru că în Italia, în ceea ce privesc costurile pentru alimente sau așa, se apropie de România. Deci erau pe acolo și ne-am simțit confortabil și să mergem să facem și cumpărături, să mâncăm și la restaurant, că ajungeam cam acolo costurile. Plus că, ești într-o țară nouă și vrei să încerci tot mai multe, tot mai feluri de mâncare, deși au mai paste în mare. Și la un moment dat mă săturasem, nu vreau să mai văd pizza și paste. Căutau o ciorbă. Bă, ăștia nu știu o ciorbă, nu știu, nici măcar o friptură ca lumea să o fac, să o mănânci. N-am. O masă o cină ajungea în jur de 40-50 de €, cam așa. Astfel că în total am dat... De exemplu, dacă vrei să mănânci ceva rapid, era o opțiune de, și ce a plăcut și Carinei foarte mult, focaccia cu tot felul de prosciutto, mozzarella, foarte bune și alea erau undeva la 8-10 €. Era un sandwich, dar era foarte bun, adică și sățios, da. Cu tot, cum v-am zis, restaurante și cumpărători, am făcut un calcul și ne-au ajuns undeva la vreo 800 € pentru o lună. Mult, puțin? Spuneți-ne în comentarii cum vi se pare. Decent, nu știu. Luați în calcul faptul că, până la urmă am fost într-o altă țară și pe lângă asta am și vizitat. Adică automat noi în momentul în care vizităm trebuie să mai și mâncăm prin oraș, deci... Da, uneori am ales să mâncăm și în zonele astea mai centrale, unde e un pic mai scump. A fost ok. Știm că nu trebuie, dar pentru a ne bucura de peisaj mai făceam și asta. Și pe ultimul plan al cheltuielilor sunt activitățile. N-am făcut foarte multe. Aici am inclus mai mult, bilete la intrări. Am pus noi așa cam 100 €. Deci, trăgând linia așa... În total, cumva, Italia pentru o lună, dar nu am avut neapărat foarte multe restricții, adică am și vizitat, cum v-am zis, ne-a ajuns undeva la vreo 3.000-3.500 €. Nu am avut foarte multe restricții, dar nici nu ne-am aruncat. Adică... Da, adică a fost undeva de mijloc. În condițiile în care din start 1.000 € s-a dus pe cazare. Deci în concluzie rămâi cu vreo 2.000 și 2.500.
Eu zic că e ok. Voi ce părere aveți? Am uitat să vă zic ceva, pentru mijlocul de transport în comun, normal o cursă costă undeva la 1,70 €, doar că în momentul în care plătești în autobuz direct, dacă nu-ți iei bilet, ei îți oprești 7 €. Noi inițial ne pănecă să nu spun 7 € un bilet de autobuz, cam mult Merg totuși. pe jos. Da. Și după aia am văzut că ei îți iau un cost, biletul e valabil 2 ore și la sfârșit de zi îți recalculează și îți dau bani înapoi dacă nu ai mai făcut și alte curse sau ceva de genul. Deci nu vă panicați, e ok dacă o să vedeți că vă ia mai mulți bani, pentru că o să vedea înapoi oricum. Prima dată când am mers cu mijlocul de transport am scanat telefonul. Rușina. Hei! Și acel aparat nu mi-a dat niciun bon, nimic. Așa spun, ok, sper că e bine. Și fix la următoarea stație a urcat controlorul. A venit la mine și am zis că eu am scanat, dar nu am niciun bilet. Deci am panicat, am zis că am dat o amendă. Și m-a întrebat doar ultimele 4 de la cardul cu care făcusem plata. Ei cumva așa fac verificare, l-au băgat într-un aparat și cumva apărea biletul ca și valid. Se părut foarte tare. Chiar nu m-aș fi gândit cum pot să verifice ei că eu chiar am plătit. Astea fiind spuse, cam atât a fost traseul nostru în Italia. Sunt chiar curioasă. Spuneți-ne în comentarii ce oraș v-a plăcut cel mai mult din cele pe care vi le-am arătat și dacă ați face și voi ca noi, să munciți de luni până vineri și să faceți escapade în weekend. Este obositor, dar în același timp e ceva diferit. Da, e o altfel de experiență care poți să o faci în sensul în care îți dorești și să călătorești, dar și... Ina ceva, ai văzut, da? Mi-a salutat și Ina. Nu știu, dar nu-i place să stea la cameră, deci efectiv nu-i place. A zis că miau. Și ăsta a fost primul nostru interviu. A fost destul de dificil să-l filmăm. S-a întrerupt. Cred că s-a schimbat și lumina între timp. Dacă v-a plăcut, dați-ne un like, pentru că dacă avem cât mai multe like-uri, o să mai facem. Toată lumea ne-a întrebat cu ce ne ocupăm și cu ce câștigăm noi bani în acest timp. Deci ăsta o să fie următorul subiect pe care o să-l abordăm pe lângă alte informații despre locațiile în care am mai fost. Ce mai vreți să aflați? De altfel, noi vom răspunde la toate întrebările și ai uitat să menționez ce materiale avem sau ce echipamente avem noi ca să filmăm. Dar cred că nu o să le zic acum tot în următor. Deci dacă o să vă placă, o să vă zic și asta. O să vă zicem așa cu ce ne ocupăm și ce echipamente folosim pentru a filma și edita. Așadar, ne vedem în următoarea țară, care va fi... Surpriză! Până atunci, nu uitați să dați like, share și subscribe ca să fiți alături de noi în noua aventură. Bye!